Salutare și bine m-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Băieți, acum sunt sub mapă. Deci mi s-a băguit toată mapa, băieți. Voi vedeți? Eu am făcut sat oricum. A intrat și Paula, o avem aici. Zici ceva? Bună. Aoleu, băieți, mi s-a blocat și am făcut aici niște căsuțe. Îmi las și nisip asupra. Oricum, a intrat, cred, și Paula cred că a intrat. Paula. Și mie mi s-a băguit. Chiar? O bubuit? Băieți, chiar nu știu ce s-a întâmplat aici. Poate o bubuit un clip. Măi, văd lavă. Dar, băieți, voi Cu toată lava asta. observați că dacă noi eram aici pe om... Schimbă de pe mapa asta. Nu schimb. Deci dacă noi eram aici pe om, uite ce găseam aici, Paula. Deci uite ce găseam aici. Ce vin că plouă și eu m-am ascuns undeva. Așa, lavă, gold, iron, bla bla bla. Diamante trebuie să găsim pe aici. Am găsit eu, cred că. Ce? Stai să caut. Hai, scutește-mă, ce ai găsit? Căutarea de diamante. Și dacă ne blocăm sub pământul ăsta urât? Eu nu mă blochez. Pun și toarțe. Da, nu ne blocăm, dar ar trebui să facem una. Casa asta e cam distrusă. Stai. Sau chiar toate casele sunt distruse. Băieți, astea le-am făcut doar eu, pur și simplu. Deci, nu-i satul sătenilor. Eu am făcut toată mapa. Vă rog, credeți-mă. Măi, Dar- cum avem să cad? Acum, chiar nu știu ce se întâmplă. Cum putem să ajungem noi sub mapă? Doamne, ferește. Știu. Am pus și niște săteni, băieți. Și Ok, fete. Credeam că e un sătean care a venit. Oricum, eu cred că toți Eu nu sătenii. sunt sătian. Credeam că toți sătenii au murit, dar Uite, și casa asta e distrusă, măi. stai să bag niște villager. Oh my god. Villagerilor. Măi, ce căsi sunt astea? Alo. Fără ușe. Ce s-a făcut? Ușă. Măgari, nu-mi plac măgari. Măgari. Să mă târie. Unde-s villagerii? Villager. Oh, căluțule, mop. Împinge-l. Acolo. Rupe-l. Hopa. Bravo. Goodbye. Vin și eu cu tine. Ba, nu vin! Ce? Mama, aveam să mor la faza asta. Ce e asta? Nu știu, dar sub hartă cam așa arată, băieți. Și fete. Doamne ferește. Uite ce căul. Băieți, uitați aici. Deci, Deci practic, schimbă de suntem pe- sub mapă. Ți-am zis, schimbă de pe mapa asta. Nu, lasă-mă. Doamne ferește, ce ai? Oh. Vreau să le arăt la băieți mapa. Și după pleci de pe mapa asta. Nu, vreau să fac. Bă, băieți, da, dacă eram acum pe om. Pun așa ca să știu semnul. Bun. Poate, vezi că ai tu peu. Băieți, oricum, o să ne facem și cadouri imediat. Doar Pe să... mapă. Ok. Nu, lasă asta. Că am făcut... Băieți, aveam o copie pe nume Craftsman și am făcut tot satul ăsta. Dar Prinde. uitați! Că nu prinde.
plecat. Uitați ce s-a întâmplat. What? Mult iron. Unde ești tu cu mult Wow, iron tău? wow, wow, băieți și fete. Nu mai am nici o vorbă. What? Tu unde l-ai găsit? Tu nu mai venit tu. Stai că pun câțiva săteni. Ăsta cu petic la ochi, domnul. Ia, ce dați la schimb pentru ce dați? Dacă... Pun iron la level... băieți, dă bine. La Carne de level 2. vacă. Ia să mă duc eu la poțiuni un pic, aș vrea să găsesc... Oh, poțiuni, asta. Hai că asta e bună. Asta e extremă. Și carne de vacă. Deci, băieți, ăsta dă level. Acum, unde e peticanul? Paula, este, uite. Peticanule! Am level 2. Este, cum mănâncă să văd? Să văd. Ia uite-te la tine. Deci, Da, ești de acolo de sus. nu vreau. Uite, cum mănâncă Paula. What, îți dai în cap? Uite acum. Dacă mă pun mai jos, Aoleu. cum mănânc? Băieți. Cum mănâncă Paula acum? Băieți. Cred că dai pe altă mapă să ne facem subscribere. Vreau să vă zic ceva. De Moș Crăciun. Nu știu, dar... Nu de Moș Crăciun. Oricum, mama a zis că într-o zi o să cumpere un set VR și o să vi-l arăt și vouă. Dar nu o să știu cum să filmez, practic. Pentru că e cam greu să filmez, cred. Cred că e cam greu să filmez cu tot ăsta. Alo, ce faceți aici? Nu zbura de pe... Paula, după să te uiți pe video să vezi cum a zburat unul direct, ok? Te uiți la videoul meu. Nu că i-am văzut ce aici, cum mă spune ăla. Unde erai? Păi aici eram și tot l-am văzut, că m-am uitat la tine. Tu pune pământ. Bine. Atâta pune. Lasă atât. Mai fă un pic aici. Cum peste tu, mai? Acoperă... Stai, pun și eu un pic de pământ. Și Ajută-mă, stai că-ți pun o linie să vezi până unde să faci pământ. Mai departe nu. Gata, așa, atâta. Partea asta. Mai ajut și tu. Da. În afară de partea asta, stai. Eu lucrez la casa asta. Nu mai pune. Doar oprește-te un pic. Un pic. Bun. Dar băieți, vedeți că harta asta este ruptă. Deci pur și simplu harta asta este ruptă. Prea ruptă, să nu faci că îi pun doar pe un rând. Dacă faci... Dar pune doar pe un rând, să nu săpăm. Asta e toată problema. Doar să nu săpăm. Oricum, cam așa arată casa. Dar ajută-mă și tu, mai. Că eu nu fac tot pământul ăsta. Am pus așa, de decor, că n-ai ce faci. Mai, ajută-mă și tu. Că se face Da, noapte. stai că eu fac altundeva. Dar hai că ne culcăm și după mai facem mâine. Bine, Hai. Unde dormim? stai. Unde dormim? În orice casă. Băieți, vă rog din sufletul meu și din inimă să mă credeți că eu am făcut satul ăsta. Ziceți altcineva cine să facă De satul ce ăsta. tot sătenii dorm aici? Unul mi-a furat patul, mai. Aoleu. Bă, voi vreți să intrați peste săracul om? Lăsați-l în pace, bă! Gata, eu m-am culcat. Nistor, în acțiune! Nu Am știu ce dat zic, 5, Nistor. am dat când stăteam să se ferească din pat. Mă. De ce ai tras în el? Trebuia să ți-ai apăsat. Lasă. Hai, pun-te la somn. Stai, opa. Băieți, Am zis pun-te la somn. n-aș vrea să fac. Până nu fură cineva locul. Băieți, vedeți. Deci vedeți cum face.
Stai să băgăm. Hai, bagă-ți un pic de armură. Un scut, bagă-ți Hai că ceva cineva tot armură. în mine. Băieți, nu credeți, pentru că poate minte, poate nu. Dar ce mere să punem în cealaltă arbaletă? Atunci bag scut. Atunci gata. Am rezolvat treaba. Nu mai trebuie să ne culcăm. De ce? Că am pus de torțe la mine. Și ce? Hai să ne culcăm. Am uitat că aici am făcut eu așa frumos să fie. Oricum, mersi pentru asta, oricum. Mersi pentru... Păi, mă culc aici. Nu! Nene. Mi-a ieșit. Da. What? Da. Am ținut apăsat, da. Da. Dar n-ai să... Wait. Băieți. Ziceți-mi și mie. Nu zic așa prostii. Când te scot de pe videouri. Băieți, unde mi patul? Băieți, unde e Aici trebuie să pun eu. Pun eu că mă plictisesc să te aștept pe tine. Ok. Gata, tot. Oricum. Fai tu tot ăla atunci. Ce? Fai tu tot ăla atunci. Lucrezi tu. Să-mi e lene. Elena. Băieți, mi-e lene să fac ceva la sat. Da, dai pe altă mapă și facem surprizele acolo. Dar ne facem aici, că nu mai am nici mult timp. Da, nu, că eu aici nu. Că maxim 14 minute, că dacă nu trebuie să-mi Că sunt și să te... îmi cere un număr de telefon. Multe cărți. Deci da, aia. Da, și? Și fără sateni. Nu. Bun. Da, tu nu ai zis că stăm pe mapa asta să facem surprizele, deci... Ba da, pe mapa asta, băieți, am zis, nu? Nu e așa, băieți? Și fete, dacă sunt fete pe episod. Oricum, vă rog din suflet să strângem maxim 20 de like-uri. Maxim 21 mai bine. 21, 20, cum vreau băieții. Sau 0. Nu. 0 e prea puțin, Paula. 0 nici. E foarte urât. Niciun om nu și-ar dori să aibă 0 like-uri la un episod. Așa mă doare. Mi-am făcut-o azi mă doare. Băieți, pe Paula s-a lovit și acum tot vorbește despre rana ei. Ce proastă. Mi-ai dat și din greșeală. Dar nu mai înjura! Că eu te scot de pe toate episoadele mele. Bun. Gata, căsuța. Care-i căsuța? E gata căsuța. Aoleu, mie. Care-i căsuța? Gata căsuța. Mai ești pe mapă la noi sau ne-ai părăsit pe toți? Nu știu cum mă mai... Eu cred că și de aceea îmi dă lag. Că intri tu. Dar eu vreau pe altă mapă să ne jucăm. Înțelegi? Și de ce vreau pe altă mapă? Da? De ce? Nu, am zis da în sens că de ce? Ce, aici te deranjează seteni? Da, și cărțile astea, cred că de doar 2 cărți. Lasă că sunt mai multe, cu atât mai multe, cu atât mai bine. Și Cu atât mai rău. Paula, tu înțelegi că... Deci, tu iau ceva, eu mi iau ceva și ne alegem câte o casă. Casa mea o să fie cam asta. Nu, eu nu fac. Deci. Ce nu? Asta e casa lui Steve. Deci, nu. Casa lui Justin. Paula. Casa lui Justin. Băieți, o să mai fac încă un episod și cu asta ne vedem data viitoare. Pa!